Venea din comuna Lisa, în județul Brașov, unde s-a născut în 1926. Licențiat în filozofie și drept, a fost director general al TVR și redactor șef al României Libere. În 1958 a debutat cu volumul de versuri Umbra cuvintelor. Au urmat opere ca Viața ca o coridă, Don Quixote în Est și Rugați-vă să nu vă crească aripi. Știa că fiecare are dreptul la dezamăgire. Credea că pământul e singurul loc în care se poate crea paradisul. Era un idealist. Îl întrista să vadă că omenia, respectul, bunul simț, onoarea au ajuns azi doar cuvinte goale. E atâta mitocănie, atâta grosolănie, încât mă simt descumpănit deseori. Trăim într-o lume foarte pragmatică și grăbită, care nu are timp pentru problemele altora. Nimeni nu își pune problema că narcisismul este de fapt o aberație și că nu există persoane care să se sinucidă pentru că se iubesc prea mult pe ele însele. Lacătele de piatră se deschid cu râuri, lacătele de apă se deschid cu stele, lacătele din noi se deschid cu o lacrimă. Eu vă mărturisesc întreagă că nu dau doi bani pe pragmatism și mi se pare chiar o prostie să socoți un zic pragmaticii adevărat numai ceea ce e avantajos și util. Mi-aduc aminte de o deviză care era scrisă deasupra intrării în amfiteatrul principal la Universitatea din Uppsala și care spunea așa: a gândi liber e mare lucru, a gândi corect e și mai mare lucru. Eu nu știu ce înseamnă a gândi corect. Nu am cunoștință să existe undeva vreun metru etalon al corectitudinii. Nu mă socot în un liber pentru că am în mine trecut, probabil prejudecăți, amintiri, idiosincrazii care mă determină. Nu sunt liber ca un calculator să decid eu ce e adevărat și ce nu e adevărat. Omenirea e pe care să dezumanizeze omul. Noi nu avem practic astăzi niciun fel de civilizație activă. Singura civilizație pe care au avut-o românii a fost datorită istoriei, care așa a vrut ea. A fost civilizația agrară. Se minte în 4 feluri frecvent. Se minte prin promisiune, se minte prin omisiune, se minte prin diversiune și se minte prin distorsiune. Însă, suntem complici cu dezamăgirile noastre, chiar cu acuzațiile pe care noi le aducem, existenței pe care o trăim, avem și vom avea destinul propriul nostru caracter, dacă nu vom ști să și influențăm cumva acest caracter. Dacă nu, scapă și în practic. Nu mai cred în nimic, sau aproape în nimic. În dragoste credeți? Da. E singurul lucru în care credeți? Poate singurul lucru, da. Un drum între o naștere și o moarte, adică viața înseamnă mai mult decât o afacere, mai mult decât un șir de calcule, mai mult decât niște aranjamente. Pesimismul meu este modul meu de a nu accepta să judec normal
o anormalitate. Disperarea este, de fapt, în adâncul ei, o altă formă de speranță. Când ești disperat, sper că așa nu se mai poate și se va întâmpla ceva. Nu ești indiferent.